Salutare și bine ați venit la un nou clip! A venit luna decembrie și odată cu ea puțină ceață, zăpadă și destul de multă ploaie. Iar numărul accidentelor, cel puțin în București, a crescut foarte, foarte mult. Weekendul trecut am avut de umblat cam prin aproape toate cartierele. Am condus cam toată ziua și țineam Waze-ul deschis ca să-mi arate pe unde să merg și la fiecare 15-20 de minute îmi arăta accident raportat în față. Accident. Extraordinar de multe au fost în weekendul ăla și când am ajuns acasă m-am uitat pe Facebook și era plin de clipuri cu accidente și poze făcute. Majoritatea au fost tamponări ușoare. Pe parcursul săptămânii următoare au fost și alte accidente, tot mult mai multe decât media, să spun. Din păcate au fost și două grave. În cele ce urmează o să vă arăt un accident filmat de cineva și postat pe grupul de Facebook Infotrafic. Clipul este postat cu acordul autorului. Nu sunt vreo expertă la condusul pe timp de iarnă. Deși am luat carnetul în luna ianuarie, nu ningea, nu a fost deloc până în momentul ăla zăpadă. Apoi ceva mai târziu în ianuarie a fost zăpadă, dar eu nu aveam mașină. După ce mi-am luat mașina, chiar nu am mai nins deloc. După aia a venit primăvara și nu am condus deloc pe zăpadă. Am condus în schimb pe ceață și pe ploaie. Din ce am văzut eu până acum, într-adevăr pe jos se alunecă. Dar, dacă ținem cont de câteva lucruri, cred că putem să avem grijă de noi și să fim în siguranță. În primul rând, cauciucurile. Nu mergeți iarna cu cauciucuri de vară, pentru că o să vă duceți ca sania la vale. Este foarte, foarte important. Și de asemenea, dacă aveți cauciucuri de iarnă, dar foarte, foarte vechi și uzate, se întâmplă cam același lucru, patinează foarte tare. De asemenea, nu conduceți cu viteză. Eu, weekendul trecut, am mers cam cu 40-45 în localitate, iar în afara localității nu am dat mai mult de 60 la oră și chiar a fost ok, nu am patinat. Am și cauciucuri noi, sunt all seasons, dar sunt noi, abia le-am pus în luna mai anul ăsta. Și oricum, în cazul în care se întâmplă să patinați și nu știți să controlați mașina, faptul că aveți viteză mică vă poate salva viața. Și încă un lucru foarte, foarte important, păstrați distanța față de mașina care se află înaintea voastră. Am mai vorbit despre chestia asta într-un alt clip. Este foarte important să păstrezi distanța, iar acum iarna este și mai importantă păstrarea distanței pentru că îți oferă spațiu, pentru că dacă stai foarte aproape de mașina din fața ta, doar puțin trebuie să derapezi și deja ai intrat în ea. Pe când dacă ești departe, ai ceva mai multă siguranță. De asemenea, puteți vedea în clipul cu accidentul că băiatul care conducea avea distanță față de mașina dinaintea lui. Dacă el nu ar fi păstrat distanța, cel mai probabil acea mașină care venea pe banda 2 i-ar fi lovit pe ambii, și atât duba pe care a lovit-o, cât și pe el. Mai departe vă las un montaj cu clipuri de pe unde am mai condus eu. Chiar aș vrea să fac o serie de genul ăsta și să se numească De prin trafic. Cu clipuri atât din București cât și din afara Bucureștiului, situații poate mai dificile,
ori pur și simplu drumuri normale, intersecții și așa mai departe. Voi continua să postez clipuri informative, însă din când în când voi veni și cu un astfel de montaj de prin trafic. Ieși prin dreapta către bulevardul Metalurgiei. Apoi virează la dreapta. Hai, bagă-te. Da, păi așa sunteți voi, frate, lași pe unul. Mă trebuie pe aici, că credeam eu și pe aici. Făcut 300 de metri. Iau de... Virează la dreapta pe bulevardul Metalurgiei. Mare de color. Varile să vă fie și cu mămicuța voastră, dă-te-ți fac dreapta undeva, să știi, dar nu știu unde. Virează la dreapta, apoi virează la stânga pe alea Zămine. Sper că ați avut răbdare să vă uitați până la final. Nu uitați să vă abonați dacă vă place conținutul pe care îl creez. Următoarele clipuri nu vor fi tot de prin trafic, vor mai face și clipuri informative. Nu uitați să mă urmăriți și pe Instagram, aveți link în descriere. Să aveți grijă de voi și drumuri bune! Eu am fost Femeia la volan și ne vedem data viitoare!